Frați și surori, slăvim pe Domnul pentru toți acei care îl așteaptă pe El. Să știți că în vremurile din urmă, vremuri pe care le trăim noi astăzi, s-ar putea unii dintre noi să spunem așa cum au spus-o și alții dinaintea noastră. Făgăduințele astea a Domnului, de când știm noi, părinții noștri, ne-au spus că vine Domnul și uite că n-au venit. Și pe unii să-i întărească în ceea ce fac, adică faptele firii pământești, să-și continue drumul, pe unii să-i întristeze asemenea afirmații, iar pe alții să-i consolideze și mai mult în a face voia lui Dumnezeu, adică a fi vegheator și a-L aștepta pe Domnul. Doamne, ajută-ne să fim din categoria asta. Mă gândeam în timp ce veneam acum de la Fărcașa, de atâtea ori ni se anunță musafiri și spun, o să venim astăzi la voi, dar la ce oră veniți? Și când se apropie ora aceea, parcă nu mai avem răbdare și ne tot uităm pe geam, nu a venit încă, nu a apărut, mai ales dacă ne sunt dragi acele persoane, că vizitatori din ăștia pe care nu iubești așa, nu-ți nici dorești să-ți vină pe la casă, nu? Ca să te tulbure, să te deranjeze. Ei, dar noi vorbim despre cineva aici care ne iubește și pe care îl iubim și ne-a spus că vine. Mai tragem așa perdeaua câteodată, ne mai oprim din alergarea noastră, ne mai uităm în sus, Doamne, nu vii? Doamne, ne-ai promis, te așteptăm cu dor. Mă rog Dumnezeu să aprindă în noi această dorință importantă pe care trebuie să avem și vreau să spun, ar trebui să fie cea mai importantă, să-L dorim pe Cel care ne-a făgăduit că va veni. El este mirele nostru iubit, Cel care într-o zi i-a binecuvântat pe ucenici, cei care au făcut parte din biserica primară, din prima biserică, i-a binecuvântat și s-a înălțat la cer. Și cei doi bărbați au venit și au spus, bărbați galileieni, de ce vă uitați cu ochii pironii spre cer? Acest Hristos pe care l-ați văzut că s-a înălțat, va reveni. Și noi ne bazăm pe promisiunea Lui și spunem din toată inima, vino, Doamne Iisuse! Ca să fim mai vegheatori, frați și surori. Am câteva gânduri să le împărtășesc cu dumneavoastră și apoi vom încheia. Nu că ar fi fost rău să schimbăm noi ora aici în adunare astăzi, nu acasă în pat. N-ar fi fost rău să stăm aici cu o oră în plus. Dar așa e că Adam ăsta își cere drepturile lui și dacă suntem aici, să profităm de aceste 3 ore pe care am venit să le stăm aici. Dumnezeu să ne ajute să le scrie acolo și să le răsplătească. Dacă o zi în curțile Lui, spunea psalmistul, îi cât 1000 în altă parte, să știți că și o oră e cât 1000 în altă parte, și 2, și 3, și ori de câte ori, dar noi, cel mai important lucru este că de când L-am cunoscut pe Domnul, am intrat în odihna Lui, în sabatul Lui și de atunci toate astea ni se scriu și răsplătirile vor fi o veșnicie în împărăția Lui. Doamne, ajută-ne! Până atunci să rămânem vegheatori. Amin. Ca să fim vegheatori, frați și surori, în vremea aceasta din urmă, trebuie să nu uităm scopul vegherii noastre. Primul lucru care trebuie să ținem cont de el și s-a citit aici, despre vremi și soroace n-aveți trebuință să vi se scrie? Asta nu-i treaba noastră? Pentru că voi înși vă știți foarte bine că ziua Domnului va veni. Acum întrebarea este ca să putem veghea. Știm noi foarte bine, suntem convinși că Domnul va veni? Păi să ne focalizăm pe asta, ăsta e centrul atenției noastre. Privirile înspre Domnul și împărăția Lui. Doamne, dă-ne puterea aceasta. Un alt lucru, ca să putem fi mai vegheatori, dacă știm că vine Domnul, vine ziua aceea minunată când ne vom întâlni cu El,
Să nu uităm că lucrurile care se întâmplă în jurul nostru, ceea ce se întâmplă, ele se întâmplă după un plan bine stabilit, care este și se numește voia lui Dumnezeu. Sunteți aici? Păi dacă știm asta, sau dacă nu știm, ne rugăm Domnului: Doamne, ridică proroci, ridică vase de lucru și Tu ai spus că nu faci nimic să nu descoperi robilor Tăi proroci. Și dacă Domnul ne mai descoperă câte ceva, vă readuc aminte, 29:29 Deuteronom sunt ale noastre și ale copiilor noștri și le lăsăm aici. Pentru ceilalți de afară, cei care nu sunt cu noi, avem această Evanghelie a Împărăției pe care trebuie să o propovăduim, dacă este nevoie și cu vorba. Dar mai mult, cu trăirea noastră, Doamne, ajută-ne! Apoi, dacă știm că vine ziua și că ea există, știm că tot ce se întâmplă în univers, pe pământ, sub pământ, sunt lucruri stabilite de Dumnezeu după un plan și noi acceptăm voia Lui, al treilea lucru, ce l-am desprins eu de aici, este că noi trebuie să fim și să rămânem fii ai luminii. Oricât de negru ar fi întunericul, oricât de mare ar fi bezna aceasta al lumii, noi să strălucim ca niște fii ai luminii. Doamne, ajută-ne! Există ceva acolo, s-a citit săptămâna trecută aici, din Luca, capitolul 11, de la versetul 33 la 36, lucru care noi l-am priceput, nu știu, marți seara sau joi seara, care am fost aici, dar aș vrea să mă opresc puțin la versetul 35, te rog să-l pui, un verset mai scurt. Ia seama, dar, adică noi, fiecare din noi, trebuie să veghem, să luăm seama, ca lumina care este în noi, care este în mine, să nu fie ce? Întuneric. N-ați auzit oameni care vorbesc și spun: dar eu sunt pocăit, dar eu așa. Și faptele lui, starea lui, nu dovedește lumina lui Dumnezeu. Mare atenție, frați și surori, aici ca la cina Domnului, fiecare să se cerceteze, dar pe sine însuși, dacă lumina lui Dumnezeu este în noi sau nu este. Doamne, vrem să fim ceea ce ai spus. Tu ai spus, Matei 5:14, mi se pare, voi sunteți lumina lumii, voi sunteți sarea pământului. Doamne, ajută-ne așa să rămânem, ca să putem veghea în continuare. Amin? Că dacă cumva ne-a cuprins întunericul, dacă întunericul este în noi, marea problemă este că nu mai putem veghea. Știți ce greu era pentru un soldat și este să facă planton, să facă de strajă noaptea? Foarte greu. Mai ales acum, în vremea asta din urmă, când zorii aproape apar, încă noaptea mai este și așteptăm pe Domnul. Dacă suntem în întuneric, dacă Domnul nu e în noi, dacă lumina Lui nu este în noi, vom adormi, vom ațipi, vom dormi poate de-a binelea. De aceea mă rog Dumnezeu să ne ajute să avem lumina Lui și să fim lumină. Amin. Al patrulea lucru, să fim preocupați, frați și surori, de scopul pe care îl avem cu Dumnezeu. Adică, am citit aici versetul 9, fiindcă Dumnezeu nu ne-a rânduit la mânie. În fiecare zi putem să ne mâniem. Și sunt unii care chiar se mânie. Eu le sugerez să nu se mânie. Și eu mă mai mâni câteodată. Dar asta îmi spun și mie, nu trebuie să ne mâniem. Știți care e marea problemă? Că ne mâniem și trebuie să ne dezmâniem. Știți? Și asta e o operație cam grea. De mâniat una-două ne mâniem, că nu s-a uitat bine soțul sau soția la soț, nu s-a uitat bine copilul, nu s-a uitat bine tata sau mama la copil și ne mâniem. Da, păi să mai și zică ceva. Nu? Păi nu mai așteptăm să și vorbim. Numai cu privirea ar putea să ni se producă mânie. Dar ascultați-mă, pentru cei care toți s-au obișnuit să se mânie, am un verset din Filipeni care spune așa: mâniați-vă, dar nu păcătuiți, să nu apune soarele peste mânia voastră. Pentru ăștia nu mai există garanție. Că auziți ce spune?
Mânia duce la pierderea mântuirii. Auziți? Fiindcă Dumnezeu nu ne-a rânduit la mânie. Adică este ceva paradoxal. Ori mânioși, ori mântuiți. Tot cum începe, nu? Nu poți fi și mânios și mântuit. Ori ești mânios și tot rămâi mânios acolo, supărat, mânios, ori te pocăiești și te mântuiești, nu? Suntem aici? Ne focalizăm pe asta? Vorbeam ieri cu cineva și a zis că gata, mântuirea, la botez am primit-o, aleluia, am mântuiți! Da? Numai că la mine în Biblie scrie așa, Filipeni 2:12, să ducem, zice, după cum ați fost ascultător, că dacă ești ascultător, poți continua în ascultare. Dar dacă tot mai faci așa câte o săritură, câte o sincopă, nu? Mai faci câte o paranteză. Amui ești pocăit, mântuit, aleluia, strigăm în adunare, slăvit să fie Domnul, prorocie, har, mărire Domnului. Și iară mă duc de aici și mă mâni un pic, mai fac câte. Nu, acolo zice așa, tu ești aici, Ovidiu? Filipeni 2:12. Zice acolo așa, după cum totdeauna ați fost ascultători, nu? 12. Auziți? Adică ați perseverat în asta, în ascultare. După cum totdeauna, prea iubiților, ați fost ascultători, duceți până la capăt mântuirea voastră. Nu vă opriți acum. Ne-o mânia, ne-o supăra, s-a întâmplat ceva. Noi avem un scop, mântuirea, împărăția lui Dumnezeu, pentru că Hristos ne-a îmbrăcat cu haina mântuirii, ne-a acoperit cu mantaua izbăvirii și trebuie să fim bucuroși pentru asta și El vine și ne ia și ne duce în împărăția Lui. Doamne, ajută-ne să nu pierdem scopul acesta. Sunt probleme, sunt necazuri, sunt greutăți, sunt unele lucruri care vor să ne distragă atenția, dar să rămână scopul acesta, fără mânie, să fim preocupați de mântuirea care să o ducem până la capăt și ultimul lucru, să fim preocupați și de cei din jurul nostru. Că degeaba împlinim noi versetul ăla din Psalmul 50, versetul 23. Cine aduce mulțumiri ca jertfă, foarte bine. Ăsta trebuie împlinit, dar să nu ne fie degeaba, că mai există ceva după asta. Mă proslăvește și celui ce veghează asupra căii lui, îi voi arăta mântuirea lui Dumnezeu. Adică e bine să veghem asupra noastră, să nu ne mâniem ușor că ne-om dezmânia greu, să nu uităm de împărăția lui Dumnezeu, să nu uităm de mântuire, trebuie asta. E bine să veghem asupra noastră, dar ceva care este tot de datoria noastră. Te rog să pui Evrei 10:24. Este că trebuie să ne intereseze și de cel lângă care stai. Nu? Dar dacă ar fi aici să vă întrebați așa ora, cum stai, soră? Uite, o faptă bună aici, Domnul ne-a pregătit-o. Fă-ne ea. Uite, dragostea lui Dumnezeu. Să veghem unii asupra altora în dragoste. De ce? Ca să ne îndemnăm la dragoste și fapte bune. Adică să ne fie milă și de ăla de lângă noi. Știți, acum trăim într-o lume în care încă ne mai salutăm. Hai, bai, și mai zicem și pace. Și zice, lasă-l în pace. Lasă-l în pace, zice, că așa e el, așa e, ce să fac? Chiar ai făcut tot ce se putea face? Cum spune acolo Isaia, capitolul 5, ce-aș mai fi putut face viei mele și nu i-am făcut? Faptul că încă îți mai spune o soră, îți mai spune un frate, uite, nu-i bine așa, uite, dragostea lui Dumnezeu ne îndeamnă la pocăință, bunătatea lui Dumnezeu ne îndeamnă la pocăință, uite, sunt fapte, altfel de fapte, nu astea, măi, frate. Știți de ce trebuie făcut asta? Că unii nu pricep ce spunea înțeleptul. Zice, aruncarea pietrelor își are vremea ei și strângerea pietrelor își are vremea ei. Adică Obadia 15 zice, cum ai făcut, așa ți se va face, faptele tale se vor întoarce asupra capului tău. Adică unii acum sunt tot cu pietre în buzunare, poate, în loc să aibă dragostea asta și să îndemne la dragoste și fapte bune, poate mai dau așa câte o piatră. Ăștia să nu uite că este o lege a lui Dumnezeu, scrisă și care se aplică și care se va împlini. Matei 7:12, tot ce voiți să vă facă vouă oamenii, faceți-le și voi la fel
în asta este cuprinsă și legea și prorocii mărirea lui Dumnezeu. Ei, și acum ce zic eu? Păi dacă astăzi dau eu cu pietre, e vremea când arunc eu pietrele, nu? Aruncarea pietrelor are vremea ei. Numai să nu uităm că s-ar putea mâine să vină răsplata, să vină strângerea pietrelor. Și atunci nu știu de unde dau. De unde vin, știi? Și nu-mi place asta. Doamne, nu-mi place să dea cineva cu pietre. Păi știu, am citit de Ștefan acolo în Biblie că ăsta au fost chiar omorât de pietre. Dar mie nu-mi place. Băi, dar tu ai dat cândva, trebuie să ți le aduci înapoi. Uite, ți le primești înapoi. Cum ai făcut, așa ți se va face. Frați și surori, să fie ziua aceasta, ziua trezirii noastre și să continuăm vegherea, pentru că Cel ce vine va veni slăvit să fie numele Lui. Și răsplătirile nu sunt la păstori, nu sunt la slujitorii bisericii, nu sunt la părinți, răsplătirile sunt la Dumnezeu și El ne va răsplăti în bunătatea Lui, după cum am făcut fiecare. Astăzi nu este un prea târziu, astăzi este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm, să ne veselim în ea. Doamne ajută, Doamne dă izbândă. Amin. Frați și surori, mulțumim Domnului pentru cei care sunt vegheatori și eu îmi doresc și vă doresc și dumneavoastră, Doamne ajută-ne să rămânem în veghere. Chiar dacă la un moment dat, cum spune acolo cuvântul lui Dumnezeu despre pilda celor 10 fecioare, spune că toate au ațipit. Chiar dacă va veni vremea aceea, dar încă mai pot veghea, încă sunt în putere și mai pot încă. Fă ce poți astăzi pentru Domnul. Era o predică la evangelizare. Fă ce poți cu ceea ce poți, adică cu ceea ce ai. Dacă Dumnezeu ți-a mai dat sănătate, ți-a mai dat viață, ți-a mai dat putere, ți-a mai dat binecuvântările Lui, cu astea veghează și fă tot ce poți pentru Domnul. Și Domnul, care este bun, milostiv, îndurător, El va răsplăti. A vrut Domnul să le răsplătească și pe cele neînțelepte, dar nu a avut pe cine. Că astea nu au făcut tot. Astea au zis, suficient. Dacă duminică dimineața mă duc la adunare, e suficient, că nu știu eu ce-i marți seara, știu eu și ce-i joi seara, știu eu și ce-i duminică seara, lasă-i pe ei acolo. Suficient. Și dacă ar fi numai atât. Dar asta numai efectul este, cauza este alta. Noi n-are rost să analizăm efectele dacă nu am identificat cauza. Știți care e cauza? Lipsa interesului pentru ziua aceea. Lipsa vegherii noastre în ceea ce înseamnă să fim lumină. Lipsa pierderea scopului nostru, împărăția lui Dumnezeu. Pierderea relațiilor noastre cu frații. Astea sunt cauzele. Vă rog Dumnezeu să întărească biserica Lui, Dumnezeu să ne ajute să ne ducem mântuirea până la capăt, cu frică și cu cutremur. Și prin noi, dar prin El, Dumnezeu să aducă la pocăință și să mai mântuiască oameni. Și mă rog, Doamne, îndură-te de comuna noastră. Îndură-te, Doamne, de România și îndură-te, Doamne, de toți cei care Tu ai în planul Tău de mântuire. Vrem să vină ziua aceea, împărăția lui Dumnezeu și spunem cu toată inima, Maranata, vino, Doamne Iisuse, amin. Vă invit să ne ridicăm și haideți împreună să reflectăm la viața noastră, la starea noastră de veghere personală, să-i spunem Domnului, Doamne, am fost foarte vegheator până aici, Tu știi, vreau și în continuare să veghez. Doamne, ajută-ne! Putem să-i spunem asta Domnului? Mă bucur, mă bucur. Dacă până aici a fost vegheator, ce se va întâmpla de aici înainte? Doamne, aprinde-ne pentru Tine și împărăția Ta. Amin.